Așa cum vă promiteam în comentariile de aseară, astăzi o să vă prezentăm care sunt problemele pe care le identificăm relativ ușor prin sfărăit și ce este apnea. Căci, da, sfărăitul, în termeni medicali roncopatia, nu este o boală. Este doar o disfuncție a organismului care deranjează partenerul de lângă noi pe perioada nopții, dar în același timp este și un semnal de alarmă legat de faptul că ceva în interiorul corpului nostru nu este bine. Cum apare fenomenul de sfărăit? Pe fondul relaxării țesutului, respectiv a cerului gurii și a omușorului din gât, a luetei și a vălului palatin, acestea flambează. E ca și atunci când cântăm la frunză, pe acea diferență de presiune. În momentul în care lucrul acesta se întâmplă, apare zgomotul produs de sfărăit. Odată cu el însă, prin acea mișcare de flambare, se și usucă saliva. Dacă glandele noastre salivare nu reușesc să producă acea cantitate de salivă de care noi avem nevoie, creierul ne spune nouă să ne trezim și să bem apă. Dacă noi nu ne trezim, atunci creierul forțează glandele salivare să producă mai multă salivă. Ca să înțelegem, așa presupunând că arată trahea. Glandele salivare sunt aici. Au dimensiunea unghiei de la degetul meu, mic. Dacă însă nu mă trezesc să beau apă, creierul le forțează să producă mai multă salivă și lucrul acesta se întâmplă prin creșterea glandei salivare. În momentul în care glanda salivară se dezvoltă în exces, spațiul, orificiul prin care noi respirăm devine cu mult mai mic, adică cu mult mai îngust. Și asta duce la rândul ei la fenomenul de ștrangulare a căilor de aducție a aerului. Corpul uman este făcut din celule. Combinațiile acestea de celule generează țesut sau organe, însă fiecare celulă are nevoie de oxigen ca să trăiască. În momentul în care respirăm, umplem plămânii cu aer care are și oxigen. În alveolele pulmonare se face schimbul de gaze, producem oxigen, iar inima pompează sânge în plămâni ca să preia de acolo oxigenul. Sângele astfel oxigenat este transportat peste tot în organism. Acest ciclu se repetă de 60 de ori pe minut în momentul în care dormim, în momentul în care ne odihnim. Avem funcțiile vitale ale creierului care controlează și monitorizează atât frecvența cu care noi respirăm, cât și profunzimea. De exemplu, dacă voi alerga, respirația mea va fi una foarte sacadată, de genul. Iar dacă voi urca pe un munte, respirația mea va fi cu mult mai profundă, de genul. Sau câteva etaje. Corpul, în momentul în care nu are activitate fizică, are nevoie de mai puțin oxigen. Când însă îl supunem la tot soiul de activități fizice intense, chiar și mersul la fitness, exercițiile cardio, necesită mai mult oxigen. Creierul, plămânii și inima asigură buna funcționare a organismului atunci când facem genul acesta de activități ca să suplinească concentrația de oxigen din sânge. Desigur, există mai multe nivele de somn. Cel mai profund însă dintre ele este somnul de tip REM, care se manifestă în principiu între orele 2 și 5 dimineața. Sunt acele momente în care corpul uman se relaxează într-atât de mult, iar dacă încercăm să trezim pe cineva între acele ore, spunem că doarme buștean. Cu ce ne ajută somnul? Păi, somnul întinerește musculatura, reglează hormonii, reușește să ajute organismul în lupta împotriva bolilor, reduce stresul și face foarte mult bine. Trecem la ceea ce reprezintă sau ceea ce înseamnă apnea obstructivă. Căci da, sunt mai multe tipuri de apnei. Apneile sunt pauzele pe care le facem noaptea în timp ce dormim. Până într-un indice de 5 astfel de apnei pe oră,
omul este considerat a fi sănătos. Când aceste pauze în respirație, indiferent de natura lor, depășesc indicele de 5, atunci începem să ne punem problema dacă omul acela este un om sănătos sau nu. Spuneam că există mai multe tipuri de apnei. Ele sunt 4. Sunt apneile centrale. Apneile centrale sunt generate de pauzele în respirație generate de către creier. De ce? Neuronii sunt acele celule responsabile cu modul în care noi funcționăm. Ei comunică prin sinapse. Sunt ca niște tentacule și așa își transmit informația. Dacă undeva există un blocaj, atunci informația nu trece mai departe și apare pauza în respirație, numită apnee centrală. Apneile centrale sunt tratate de către neurologi cu ajutorul unor aparate care se numesc CPAP-uri. Există și alte tipuri de apnei, respectiv apnea obstructivă, când din vari motive mușchiul numit limbă noaptea, în timp ce dormim, colapsează, cade. Practic, cade în gât și este exact ca și atunci când ni se înfundă chiuveta. Este ușor recunoscibilă prin faptul că pacientul horcăie, în termeni populari. Mai există apnei mixte, combinație între cele două de aici și, nu în ultimul rând, hipoapnea, care e un pic mai complicat de explicat, dar, foarte simplist spus, reprezintă incapacitatea plămânului nostru de a produce atât de mult oxigen pentru câte kilograme avem. Cea mai frecventă este apnea obstructivă însă. Și o să vă explic acum cum apare apnea obstructivă. După cum vedeți, noi oamenii respirăm pe nas și pe gură. Cele două căi respiratorii se intersectează aici în zona gâtului, într-o zonă numită pharynx. Haideți să vedem mai departe ce se întâmplă în corpul uman. Spuneam, de fiecare dată când respirăm pe nas și sau pe gură. În zona aceasta se formează însă o zonă de presiune negativă. O să mă întrebați, de ce presiune negativă? Ce e cu presiunea aceasta negativă? Păi, haideți să vă explic. Sunteți de acord cu mine că dacă inspirăm doar pe nas, o să avem o cantitate mai mică de aer care ajunge în plămân spre deosebire de gură. Haideți să înțelegem de ce și cum. Voi începe să respir începând de la un anumit moment dat pe care îl voi cronometra, inspirând numai pe nas și haideți să vedem în cât timp îmi umplu plămânii. Fac lucrul acesta începând de acum. În 3 secunde mi-am umplut plămânii. Dacă vreau să-mi umplu aceiași plămâni, inspirând doar pe gură, voi face o singură dată și mi-am umplut plămânii. Ce înseamnă asta? Că pe aici, pe nas, avem un debit mai mic de aer, debit mai mic care generează o presiune mai scăzută. Pe gură avem un debit mai mare care generează o presiune mai mare. Dacă din ceva mic scad ceva mare, îmi va da ceva cu minus. Exemplu de presiune pozitivă. Suflu și hârtia se îndepărtează. Presiunea negativă este fenomenul invers. Aspir aer și atunci se întâmplă exact asta. Și după cum ați auzit, în felul acesta, mi s-a înfundat chiuveta. De altfel, acest lucru este reliefat și aici, spunând că această presiune negativă este cea care afectează pharynxul, ea fiind prezentă în mod natural. Căile de respirație sunt însă ținute deschise de toată această grupă de mușchi. Asta este condiția normală de somn a unui om sănătos. Limba este un mușchi. Odată cu apnea obstructivă, când apare aici acea presiune negativă și o relaxare suplimentară musculară însă, limba poate să cadă, ajunge până în fundul gâtului și în acest fel aerul pe care noi am vrea să-l ducem în plămâni rămâne cantonat aici, iar după cum vedeți pe trahee în jos nu mai circulă nimic. Pacientul manifestă astfel de simptome, este partea aceea de horcăit, care îl face însă să se trezească. Sunt așa numitele microtreziri. Ca să înțelegem un pacient care are apnee, imaginați-vă că ne-ar trezi cineva din 5 în 5 minute. Am deschide ochii și ne-a spune nu nimic, dormi. De altfel, pe YouTube există un video foarte cunoscut, acela cu Costică dormi. Link-ul probabil pe aici, pe undeva.
Revenind, în momentul în care discutăm despre apnea obstructivă, ea este generată de mai mulți factori. Unul dintre ei este luarea în greutate și depunerea de țesut adipos în zona gâtului. Pentru că toată această grăsime acumulată în exces duce la o ușoară strangulare a căilor respiratorii și automat scăderea debitului de aer. Dacă avem probleme în zona nasului sau în zona mandibulei de tip deviație de sept, hipertrofia cornetelor nazale și așa mai departe, pierderea tonicității musculare din cauza îmbătrânirii. Întotdeauna atunci când suntem tineri, pielea noastră este fermă, e întinsă, de asta fiind responsabil țesutul de colagen pe care noi oamenii îl avem. După vârsta de 30-35 de ani, acest colagen intră într-o parte descendentă și nu-și mai face treaba. Nu poate fi suplinit din alimentație în forma tradițională, ci doar prin colagen de sinteză. Fenomenul de îmbătrânire însă se manifestă chiar și în zona aceasta. Le explic celor care au apnee de cele mai multe ori că este diferența dintre carnea de pui și carnea de găină. Carnea de pui este fragedă, este gustoasă, este bună. Carnea de găină poate să fie mai tare, mai ațoasă. Partea aceasta de transformare, de îmbătrânire, în limbajul medical, se numește atrofie. Și veți vedea aici atrofierea acestui mușchi din cauza vârstei. Ea este reliefată așa, se îngustează. Îngustându-se foarte mult acel mușchi, el nu mai este tonic și nu reușește să mențină căile de respirație deschise. Se manifestă în general la persoanele de peste 50 de ani. Continuăm. Glandele salivare. Mulți dintre cei care sfărăie au nevoie să bea apă noaptea. Fac lucrul acesta pentru că aceste glande salivare nu reușesc să producă atât de multă salivă pe cât ar avea nevoie organismul. Simptomele. Cum recunoaștem pe cineva care are apnee obstructivă? Păi, în primul rând, sfărăie. În al doilea rând, acuză dureri de cap dimineața. În al treilea rând, sesizăm că este mai tot timpul somnoros în cursul zilei. Unii chiar ajungând să doarmă și în picioare. Stare de oboseală, mai avem iritabilitate, oamenii ăștia se enervează cum mai repede, și scăderea puterii de concentrare. Toate lucrurile acestea constituie partea de anamneză în termeni medicali, prin care un medic, în speță de exemplu medicul de familie, poate să bănuiască un astfel de fenomen. Dacă nu o tratăm, și medicul acela ne sesizează, dacă nu o tratăm, avem complicații. Prima și cea mai des întâlnită este hipertensiunea arterială. Mulți dintre noi trăim cu sentimentul că hipertensiunea arterială are cauze genetice, adică vine de la moștenire, de la familie. Parțial adevărat. De cele mai multe ori ar trebui să ne edificăm că sursa acestor probleme nu este în noi. Apoi, mai avem complicații cum ar fi bolile de inimă. Nu în ultimul rând, dacă perioada de timp este mai îndelungată până la efectuarea tratamentului, atunci apar bătăile neregulate ale inimii, numite aritmii. Dacă în continuare nu face nimic, poate să apară infarctul și, sau, în situația cronică, poate să apară diabetul. Este unul dintre factorii care generează diabet. Cum se tratează oamenii aceștia? Păi, în primul rând, schimbându-și stilul de viață și reușind să slăbească, să ajungă la valori normale ale indicelui de masă corporală. De asta am început eu să mă filmez ca să pot să vă arăt că lucrurile acestea se pot întâmpla în real time și o să vă demonstrez lucrurile acestea pe parcursul următoarelor zile, săptămâni, luni. Și pentru că au trecut cele 5 zile de când i-am promis lui Cristi că voi începe să filmez, haideți să vedem câte kilograme am astăzi. 147,5. Apoi, trebuie să nu dormim pe spate, pentru că în momentul în care dormim pe spate, limba fiind un mușchi care are o anumită greutate, forța gravitațională trage acest mușchi în jos și facilitează apnea obstructivă. Dincolo de lucrurile acestea, este foarte bine să nu fumăm și să evităm consumul
de alcool. Filmulețul, după cum vedeți, este făcut în anul 2013. Formele de tratament de atunci prevedeau o gutieră care să ridice bărbia astfel încât spațiul în care ar putea să colapseze limba să devină cu mult mai mare. Este incomodă, generează dureri și rezolvă lucrurile într-un procent foarte mic. Cel mai folosit dispozitiv până în anul 2014, din păcate în România chiar și în anul 2021, este CPAP-ul. CPAP-ul este abreviere de la Continuous Positive Air Pressure, adică un compresor care suflă aer cu o presiune mai mare, astfel încât să ridice limba și să nu mai lasă să cadă. Dar ritmul în care lucrul acesta îl face compresorul este unul mecanic, care nu mai ține cont de creier. Și atunci pacienții ne sună și ne întreabă de ce se întâmplă lucrurile acestea. Ei trezindu-se noaptea crezând că au visat ceva urât. Pentru că ritmul în care funcționează acest CPAP nu mai este ritmul de care are nevoie creierul. Ultima formă de tratament, cea mai nouă și modernă, este un tratament laser care se face aici în Oradea. Spun încă o dată și accentuez. Este singura clinică din România care tratează apnea. Pe lângă asta, da, tratează și sfărăitul. Există aici, din anul 2014, are mii de pacienți tratați cu rezultate extrem de eficiente. O să spuneți, e plasare de produs. Nu. Doar încerc să vă informez, pentru că 40 de kilometri din Oradea, înspre vest, este localitatea Debrețin, localitatea în care același tratament care se face aici, în România, în Oradea, acolo costă dublu. Mulți dintre voi îmi spuneți, domnule, locuiesc în altă zonă a țării și aș vrea să fie acolo. Echipamentele folosite sunt unele prohibitiv de scumpe, iar tratamentul în sine necesită update-uri, training-uri ale medicilor și, din păcate, nu foarte mulți sunt dispuși să facă toate lucrurile acestea. Atât medicii cât și sau investitorii. Cum arată tratamentul? Așa arată, pacientul stă pe un scaun, dacă vreți, stomatologic și se lucrează în cavitatea orală, în gură, pe cele 3 zone colorate. Astfel, pe zona roz se lucrează ca pacientul să nu mai sfore. Pe zona albastră lucrăm astfel încât ligamenturile limbii să nu mai permită limbii să coboare atât de mult, iar pe zona verde lucrăm în acea sferă a glandelor salivare. Doar atât. Nu rămâneți fără voce, nu veți acuza disfuncții, nu durează foarte mult. Este o procedură non-invazivă. Durează 30-40 de minute, dar sunt necesare 2 sau 3 ședințe. Pentru că, da, un somn bun ține departe medicul de viețile noastre. Aici aveți și reclama celor de la clinica Doja, cu care încheiem acest video. O zi frumoasă tuturor! A little blind, dreamer.